Dacă ești lider de echipă și simți că ești prea blând, că te duci prea mult în zona asta de prietenie cu cei din echipa ta și că nu poți să devii mai ferm, ei bine, asta se întâmplă din două motive. Pentru că fie în trecutul tău, persoana care te-a influențat foarte mult în copilărie era extrem de dură, extrem de fermă, poate excesiv în zona asta de duritate și poate chiar violență și atunci tu, copil fiind, ți-ai promis că nu vei fi niciodată așa, ca părinte, ca șef sau ca lider, fie persoana care te-a influențat cel mai mult în acea perioadă era o persoană foarte blândă, foarte bună, nu foarte fermă, dar cu un suflet pe care poate l-ai crezut minunat și atunci, din loialitate pentru ea, ești și tu așa, foarte bun, foarte blând, dar mai puțin ferm. Dacă vrei să discutăm despre lucrurile acestea, poți să ne scrii un mesaj sau să ne lași un comentariu și putem să discutăm despre cum te putem ajuta să devii un lider mai ferm.